Mă întreabă un fan pe TikTok ce culoare politică am. Păi ce culoare politică să am? Sunt brăilean, asta e culoarea mea politică. Nu cred că trebuie să existe culori politice la alegerile astea locale. E vorba de oameni, nu de partide. Mă uit la Dragomir, mă uit la Canciu, la cine să mă mai uit? La Cârdegean nici nu se pune. Acum, hai să fim serioși, așa, cum e Dragomir cu o ușoară întârziere, nu neapărat mentală, are așa o ușoară întârziere în vorbire, totuși, eu zic că e peste Canciu. Nea Canciu nu are chestiile din pantaloni, are două rotunde așa, sunt două chestii. Mie mi-a demonstrat-o când n-a luat măsuri cu doamna director de la școala, de la liceul la Angel Saligny, cu copilul agresat în timpul orelor. N-a luat nicio măsură, i-a fost teamă de doamna director.